7. Tu? Și cum te cheamă? Cum te cheamă? David, tu? Eu am 8 și mă cheamă Cătălin. Te cheamă Cătălin? Gătălin, cu G. Ok. Cătălin Cătat. Aoleu, ce te copii în ziua ta, Sfântul Dumnezeu, mă, Cătălin Căcat, a? Copile, dă-mi-l mă pe fratito ăla, fratito. Da, mă. Bă, câți ani are, mă? Are 7 ani? Da. Uai de capul meu. Ia cheamă Rolex să vorbesc și eu cu el. Da, da, da. Hai că-l chem acum. Cheamă-l, mă, că vreau să vorbesc cu el, dacă nu, dau next. Copilul, copilul, ții la mine, mă iubești? Mă iubești? Ce? Mă iubești? Nu. Copilul, vrei să fiu o tacto? Nu. Copilul, hai, te duc la casa de copii dacă nu vrei să fii tacto. Nu te drept. Copile, câți ani ai, mă? Câți ani ai? Ca porc ungar. Câți ani ai, mă? Câți ani ai? 7. Tu? Nu prea se vede. Copilul, vrei să te duc la casa de copii? Te duc la casa de copii? Nu, mă, nu. Ba da, te duc la casa de copii. Nu te drept. Să mor dacă nu te... Acum, uite, mâine eu o să-ți fac dosarul și te duc la casa de copii. Bă, prostule, mai lasă pe ăla. Îți place de Cătălin Talent? Da, îmi place Cătălin Talent. M-am uitat la tine când ți-a sunat la 300 de euro. Copilul, îți place, îl iubești pe Cătălin Talent? Nu, că Cătălin Talent e prost. Cătălin Căcat. Copilul, bă, dar ești petar de rău de Da, tot. bă. Bă, ești petar de Nu rău. mai ce copilul, prostule. Mă cheamă David. Copilul, păi nu ești copil? Sunt copil, dar mă cheamă David, omule. David și mai cum, că nu știu cum te cheamă. Iernescu David Alexandru. Pe tine? Ghernescu? De la Ghenă, de gunoi. Ghenă. Mă cheamă Iernescu David Alexandru. Păi da, Ghenescu, adică de la Ghenă, de gunoi. Ghenă, ce faci Ghenă? Pe te cum te cheamă? Cătălin Căcat Talent? Copile, dar cine te învață? Cine te învață chestia asta? Măta. Copilul, mă iubești? Nu, mă. Te urăsc. De ce mă urăști? Că așa vreau eu. Copilul, mă iei la tine acasă că n-am casă. Nu te reg. Stai pe străzi. Copilul, dă și mie o porție de mâncare, te rog mult. Taci, mă, drept, să volan. Copilul, îmi dai și mie, te rog? Ce să-ți dau, mă, o gură de Dracula? Acolo lângă tine. Păi îți dau ție, ăsta e lapte, ăsta e lapte. Vrei lapte? E lapte de la tâte. Copilul, dar știi să înjuri, copilul, știi să înjuri? Da, știu să înjur. Dar de ce înjuri? Ce, mă? Ceapă. Nu mănânc ceapă. Bă, și de ce ești palid? Ești palid la față. Să mor tu. Bă, mă iei, mă, la tine acasă că n-am casă, n-am masă. Nu, mă, te iau, nu vezi că stai în pat, sărace. Păi da, sunt sărac, stau în pat. Unde ai vrea să stau? Sărace, Unde vrei să stau?